ar trebui să vorbesc despre lucruri mai serioase aici la mine în videouri. Despre lucruri mai de oameni mari, nu? Așa că... astăzi vom vorbi despre penisuri! Ai zis cuvântul ăla, Marilu, l-ai scos pe gură! Ai spus cuvântul cu P! În cazul în care avem aici oameni care se uită la mine și sunt ofensați de aceste cuvinte pe care le voi folosi în acest video, sunt rugați să părăsească teritoriul Marilu, pentru că o să vorbesc cu cuvinte de genul sex, penis, vagin și văd eu ce mai găsesc, dar cert e că o să le folosesc. Bun, acum începem! E bine, am găsit un articol foarte interesant prin căutările mele excentrice, care se intitula Top 10 lucruri pe care nu le știai despre penis. Și evident că am dat click în mai puțin de o secundă. Subiectele de genul nu mă ofensează și mi se pare natural și normal până la urmă să vorbim și despre asta, nu? Că doar fiecare avem ceva în pantaloni despre care nu prea vorbim pentru că ne e rușine. De ce n-ar fi? Și înainte să încep videoul, cred că toată lumea de aici a văzut un penis, nu? Din punct de vedere al aspectului, niciodată nu știi la ce să te aștepți de la un penis. Bun, primul lucru, am aici laptopul, să vedem. 1. Un bărbat la 5-6 milioane se naște cu 2 penisuri. Amândouă pot fi funcționale, dar asta se întâmplă foarte rar. Un bărbat la 30 de milioane se naște fără penis, iar cei mai mulți suferă o operație de schimbare de sex la puțin timp după naștere. Păi să vedem, din punct de vedere statistic, în România avem ceva șanse să avem un posesor de ăsta de dublu penis. Băi, interesant și sincer știu și câteva tipe care ar fi foarte interesate să-l cunoască pe ăsta cu 2 penisuri, mai ales dacă ele ar fi și funcționale. L-ar cere de bărbat mai mult ca sigur în cazul ăsta. 2. Aborigenii din tribul Unambal taie penisul pe lungime în timpul ceremoniei de inițiere, deoarece se crede că acesta îl face mai ușor și mai frumos. Până și pe mine mă doare parcă ceva. Și n-ar avea. Ok, ăștia sunt într-o mare eroare și nu de aia le taie pe lung, frate. Ăștia au înțeles ce avantaje ar avea să facă dintr-o singură sculă 2 mai subțiri, totuși. Dacă sunt băieți mai deștepți, pe același principiu ar putea să facă și 4 coaie. Mă rog. 3. Americanul Jonah Falcon are cel mai mare penis din lume, care măsoară 34,29 cm în stare de erecție. El a fost oprit de autorități dintr-un aeroport care au crezut că ascunde o bombă în pantaloni. Băi, vreau să fac treaba precisă. Omul chiar ascunde o bombă în pantaloni, numai că n-ar putea fi băgat la pârnaie pentru ea. Bine, deși nici nu mai spun că cred că toți bărbații polițiști care erau atunci pe tură la aeroport ar fi vrut să-l vadă pe ăsta în pușcărie în secunda a doua. Cât despre polițiste, astea cred că oftează și acum. Da. Și eu puțin, mă rog. 4. Unui bărbat i-a căzut penisul după ce și injectase în penis cocaină pentru a-și mări plăcerea resimțită în timpul actului sexual. Auci! Bărbatul a suferit hemoragie, după care a făcut cangrenă și 9 degete i-au picat. Ce? Băi, din ce înțeleg eu, cred că nenea ăsta a vrut doar să-și mărească plăcerea din timpul actului sexual numit labă. Altfel, de ce ar fi căzut degetele, având în vedere că el s-a injectat în 5? Sperma ejaculată cu o viteză de 45 de km pe oră este recordul pentru cea mai rapidă și îndepărtată ejaculare. 5,4 metri. Ok. Sperma conține 3 substanțe naturale antidepresive și cortizol, care ne dau sentimente de căldură și protecție. Ok, deci 45 de km pe oră, 5,4 metri. Nici măcar nu vreau să-mi imaginez cum i-ar fi făcut capul fetei care încasa una ca asta. Vă dați seama? Cât despre substanțele antidepresive care se regăsesc în spermă, e bine, acum mi s-au lămurit și mie în sfârșit niște lucruri. Da, să trecem mai departe. 6.
Sindromul Coro reprezintă teama continuă că organele genitale se vor retrage, iar penisul va cădea. În 1967, panica a pus stăpânire pe bărbații din Singapore după ce 469 de persoane s-au îmbolnăvit într-o singură lună. Ok, cred că asta e cea mai haioasă boală din lume. Deci cum contactezi virusul și vezi că ți se micșorează penisul? Ok, și varianta la femei care ar fi? Că ți se... Coșmarul că ți se lărgește vaginul sau cum? 7. Penisul se poate rupe în urma unui impact violent atunci când este erect. Ok. Într-unul dintre cazuri, asta se poate întâmpla în timpul actului sexual atunci când partenera este deasupra. Bă, dacă o menghină n-a încercat, te duci și tu la... și să te întorci acasă cu penisul în mână, cu treaba în mână. Gândiți-vă puțin la ce explicație ai putea să dai. Bă, iubito, nu știu cum să zic, iubirea vieții mele, dar știi, eram și eu la serviciu, bă, dar mi s-a desprins și am rămas cu ea în mână. Uite, că tot vine ziua ta și n-aveam bani de lumânări. 8. Inactivitatea sexuală poate determina scăderea dimensiunii penisului din cauza unei alimentări insuficiente a sângelui cu oxigen. Băi, mai lăsați chestia asta cu sângele, cu oxigenul, cu nu știu ce, cu circulația. Avem noi o vorbă în poporul ăsta românesc care sună ceva de genul... Bă... Nu... Vremea penisului trece. Hai că știți vorba aia, nu? Ăștia mai mari, nu? 9! Un băiat de 13 ani a fost judecat de magistrați drept adult din cauza că penisul lui avea dimensiunea penisului unui băiat de 16 ani. În urma unui examen medical, doctorii au insistat că penisul lui avea dimensiunile similare ale unui adult, în ciuda vârstei. Săracul avea 13 anișori și, vă dați seama, sculamentul aproape cât el, mă gândesc. Pe bune, serios, bă, eu cred că chestia asta ar trebui să meargă și invers, gândiți-vă puțin. Și să nu fi băgat decât la delicvență juvenilă, nu? Și credeți-mă că dimensiunea din pantaloni nu mai contează în momentul în care ai jefuit nu știu câte bănci și ai cașcaval în bancă. Și 10, ultimul lucru pe care nu-l știați despre penis. În 1993, Lorena Bobbitt i-a tăiat penisul soțului ei în timp ce acesta dormea. Totuși, bărbatului i s-a reatașat penisul și a ajuns acum să joace în filme porno. Bag eu continuarea? Da, în rol de femeie. Mulțumesc. Adică bărbatul a ajuns să câștige mai bine decât tine, deși tu intenționai să-i strici viața. Femeile astea. Băi, deci eu am o pură pasiune pentru studiile și statisticile de genul acesta, așa că o să continui să comentez în cazul în care mai găsesc lucruri de genul. Cam asta a fost, eu sunt Marilu. Cred că știați, probabil, nu? Așa că stați pe aproape, mai ales că o să vină din ce în ce mai multe videouri aici pe canal, care să vă distreze și să vă bine dispună și să uitați de problemele adunate în cursul zilei, zic și eu. Nu uitați să verificați și descrierea, acolo o să găsiți blogul meu de fashion, Instagram, unde, hei, vă rog să-mi dați follow dacă n-ați făcut-o încă. Și acolo o să găsiți și Facebook-ul și canalul meu de sketch-uri funny pe care le fac pe Facebook, am acolo o pagină. Dacă sunteți noi și nu știați de ea, o găsiți acolo, descrierea este sfântă, like, subscribe, share, tot ce vreți voi. Și cam atât. Bine, ne vedem curând!